Bună dimineața! Astăzi trebuie să vă împărtășesc o poveste de viață și mă adresez femeilor care cred în diagnosticele spuse și dictate de medici. Este poveste din experiența mea de viață și poate că o să vă dea de gândit ceea ce vă spun astăzi. M-am născut la 7 luni. Mama mea avea RH negativ, tata pozitiv. Între fratele meu, care era mai mare ca 11, cu 11 ani ca mine, mama a pierdut 10 copii. Și eu am fost a 11-a, cea care am avut puterea să vin pe lumea asta și să-ți vorbesc astăzi. Toate prognosticurile date de medici, pentru mine au fost doar teorii. În ce sens? Mi s-a făcut o exsanguinotransfuzie după naștere și nu mi s-au dat șanse ca să fiu un om normal. Am avut o incompatibilitate de RH, o anemie severă și doctorii de la clinica de ginecologie din Târgu Mureș au susținut că nu am șanse să trăiesc. Mama mea m-a văzut pe o fereastră după o săptămână după ce m-am născut. Deci conexiunea cu mama a fost din start inexistentă în primele luni după naștere. Am stat 2 luni la incubator. Și când m-am născut eu, era o asistentă care a plecat în concediu. Când a venit după 3 săptămâni, o lună înapoi, m-a întrebat: fetița aceea, Roxana, nu era altă Roxana, alt copil cu numele ăsta, mai trăiește? Și colegele ei au zis: du-te să o vezi cum ia 100 de grame pe zi în greutate. Deci, dorința și vrerea mea de a trăi a fost mai mare decât orice teorie științifică pe care la momentul acela o știau medicii. I-au băgat la maică-mea în cap că poate nu o să fiu normală, că poate nu o să merg, că poate nu o să aud, că poate nu o să văd. Vă dați seama cu câte frici a fost încărcată mama mea de niște teorii și cât de greu i-a fost până când am crescut să vadă că eu sunt un copil normal. Am dat peste cap orice regulă, orice teorie științifică. În cazul ăsta, viața bate filmul. În cazul ăsta, viața, conștiința mea și vrerea de a mă manifesta în această formă pe pământ, a dat peste cap orice știință. De ce vă povestesc toate astea? Pentru că inconștient am preluat acele frici. Inconștient, copil, m-am simțit pierdut, m-am simțit la locul meu, m-am simțit că nu fac parte din această lume. Pentru că mi se spusese: bă, te-au lăsat acolo, mi te aduceau, zicea mama, mi te aduceau la sân vomitată, rece, că nu-ți dădeau nicio șansă să trăiești și tu totuși ai vrut să trăiești cu toată ființa ta. Și așa este. Ei, până la urmă, abandonul a fost cea mai mare rană pe care am purtat-o foarte mulți ani și am manifestat-o, deci am abandonat și eu la rândul meu și am fost abandonată. Dar toate experiențele astea m-au adus astăzi aici ca să-ți transmit ție, mamă, la care ți se spun anumite chestii
din studii că tu dacă crezi ce spun doctorii, ce diagnostice îți spun pe copilul tău doctorii și tu crezi în ele, copilul tău va manifesta. Dacă tu crezi, mamă, în puterea conștiinței tale și nu te mai agăți de nicio etichetă care e pusă pe copilul tău își revine din orice boală și din orice diagnostic pus vreodată de medici. Vă mai dau un exemplu, tot din viața mea personală. Am pierdut un copil la 8 săptămâni, după care am avut o sarcină extrauterină la 36 de ani. Am rămas doar cu o trompă și cu jumătate dintr-un ovar. Nu aveam copii. Vreau să fac copii. Știam că o să am copil. Și medicul meu, ginecolog, privat, mi-a zis, după operația extrauterină, nu mai ai nicio șansă să faci copii. Ai peste 35 de ani și teoretic, științific, nu mai poți rămâne gravidă. Deci pentru că sunt o nebună, în sensul ăla bun, în care am încredere în mine, i-am zis medicului, du-te în pula mea, că eu o să fac un copil și o să vin cu el în brațe și o să-ți demonstrez că toată teoria ta va rolează zero, pentru că tu nu ești Dumnezeu. Așa s-a și întâmplat. După 2 ani m-am dus cu fiica mea în brațe și i-am spus, îți aduce aminte ce mi-ai spus acum 2 ani? Poftim. Tu nu ai cum să fii Dumnezeu. Tu te bazezi doar pe ceea ce știe știința din tine. O altă poveste în care viața bate filmul. Și al 3-lea exemplu. Fiica mea s-a îmbolnăvit de intoleranță la gluten la 3 ani jumate. Am trecut printr-o fază în care am stat lângă ea să văd dacă mai respiră. Am acceptat diagnosticul în 2012 și atunci am început să-mi pun întrebări. Păi, am născut un copil sănătos, ce s-a întâmplat? Nu știam nimic despre spiritualitate, tipare transgeneraționale, asemănări, tot ce se poate copia inconștient de la neamuri, părinți și așa mai departe. Am venit în Germania cu fiica mea în 2021 și am adus-o pe ea în 2021, eu eram din 2019 aici. Și la un moment dat fiica mea zice, știi ceva, mamă? Nu mai fă nicio rețetă fără gluten, că eu nu mai am boala. M-a șocat. Dar deja începusem să lucrez cu mine și să caut, din 2012, toate dedesubturile care au generat această problemă. Și am zis, bine, doar să fii atentă la tine cum te simți. Și fiica mea a început să mănânce orice. Bineînțeles că îngrijorarea nu-mi dădea pace, pentru că diagnosticul medicului are boală celiacă, nu are voie nici fărâmă de făină albă, nici fărâmă de gluten. Și fiica mea mi-a spus, vreau să experimentez tot ce vreau eu să mănânc, eu nu mai am boala. Și fiica mea a pus kilograme pe ea, a crescut în înălțime, se simte excelent. Asta înseamnă că viața bate filmul. Și asta înseamnă cuvintele pe care ți le spui tu ție creează realitatea. Poate că ție, mamă care ai copii, și intri în panica aia nebună când un medic îți dă un diagnostic. Nu mai crede toate astea. Nu le mai crede, pentru că totul este posibil dacă ai încredere și crezi că conștiința ta, unul care ești, că tu ești una cu copilul tău, ești una cu oricine, poate să creezi o realitate în momentul în care crezi și ai încredere 100% că se întâmplă. Și aia înseamnă să ai încredere în tine.
Ai mii de exemple, informația este peste tot. Nu știu pentru cine am făcut video ăsta. Dar tu care îl asculți acum, schimbă, fă click-ul și nu mai crede în știința care te face să crezi ceva. Viața, conștiința, Dumnezeu bate orice chestie care e făcută de oameni din studii. Îți doresc o zi excelentă. Îți mulțumesc că mă urmărești. Îți mulțumesc ție care poate pentru prima dată mă auzi. Și mulțumește ție că ai primit poate un răspuns la toate întrebările tale de mamă îngrijorată care își iubește copilul și ar vrea să facă ceva pentru copilul ei. Tu, mamă, poți să faci pentru copilul tău orice.